Salutare și bine ați revenit pe canalul Vlogs and Travel. A venit vara, mă rog, primăvara. Și astăzi călătorim, facem drumeții prin Florești. E o zonă foarte faină de dealuri, încolo și pe aici. Și vrem să ajungem aici, sus. Pentru că, da, o să mai revin cu imagini de pe drum. E o vreme foarte faină afară. E cald și îmi place foarte tare. No, bine, revenim cu imagini de pe drum. Am ajuns și în pădure și e foarte fain pentru că e cald și că nu mai e zăpadă. Mă rog, copacii nu sunt floriți, dar o să înflorească. Am ajuns și în cel mai înalt punct de pe dealul ăsta. Mă rog, nu e foarte mare, dar am ajuns. O să vă arăt imediat și cum arată priveliștea. Mă rog, așa arată, dar o să vă arăt mai în detaliu. Și da, e foarte fain. Pregătim să coborâm, pentru că era să și cad, nu contează. Ne pregătim să coborâm. Deci, da, revenim cu imagini de pe drum. Sper că mă aud, că bate vântul destul de tare. Acum ne pregătim să coborâm, să ajungem înapoi la baza dealului. Cam atât a fost și vlogul ăsta. Sper că v-a plăcut. Vă mai las câteva imagini și ne vedem data viitoare.